Bună ziua, dragii mei, cei din Zodia Balanță, și bine v-am regăsit pe canalul meu. Înainte de a începe, vreau să vă mulțumesc tuturor celor ce urmăriți clipurile mele și mă susțineți. Puteți să vizionați aceste clipuri, să dați like, să distribuiți, să vă abonați la acest canal, aceste lucruri fiind gratuite pentru dumneavoastră, dar pe mine mă ajută foarte mult. Iar pentru aceia dintre dumneavoastră care doriți să mă ajutați pentru îmbunătățirea acestui canal și pentru a vă arăta aprecierea și mulțumirea dumneavoastră față de munca mea, puteți cumpăra super mulțumiri contra unei sume foarte mici de bani. Iar aici vreau să-i mulțumesc doamnei Elena Liana pentru super mulțumiri. Vă mulțumesc, scumpă doamnă, și vă sunt foarte recunoscătoare. Vă mulțumesc tuturor celor care vizionați aceste videoclipuri, vă îmbrățișez și vă pup pe toți. Bun. Haideți să vedem, dragii mei, dragele mele, astăzi ce vom afla despre luna iulie, Balanță 2024. În primul rând, înainte de a începe, vreau să vă spun că aceasta este o citire generală. Nu se poate potrivi la toată lumea, așa că vă rog să luați de aici doar mesajele cu care dumneavoastră rezonați. Dacă nu vă regăsiți în această etalare, vă aștept cu mare drag la o altă etalare unde cu siguranță vor fi mesaje și pentru dumneavoastră. Aceasta este o citire atemporală, este valabilă din momentul în care dumneavoastră vedeți acest videoclip. Este atât pentru domni cât și pentru doamne. Și acestea fiind spuse, haideți să începem. Bun, runa dumneavoastră pentru luna iulie este Isa. Această rună simbolizează stagnarea, introspecția și răbdarea. Iar ca și numere norocoase aveți 1, 11 sau 2, 22. Ok, bun. Deci în această lună va trebui foarte mult să comunicați cu voi înșivă, să meditați, să vedeți unde este stagnarea. Mulți dintre dumneavoastră stagnați. Nu vă este frică să ieșiți din zona dumneavoastră de confort și așa va fi toată luna. Trebuie să vă găsiți curajul de a merge mai departe, de a vă înfrunta temerile, de a uita durerile trecutului și de a vă bucura de un viitor frumos și luminos pentru dumneavoastră, pentru că meritați. Haideți să vedem acum ce ghidare, mesaj are pentru dumneavoastră îngerii. Ce ghidare au îngerii să vă transmită, îmi cer scuze. Sunt puțin obosită, dar mergem mai departe. Mesajul este simplu. Joacă-te, distrează-te. Și spune așa: iubiții noștri, asta vă spun îngerii, iubiții noștri, este timpul să ne îndepărtăm de muncă pentru o perioadă. Nu-ți face griji, vom supraveghea responsabilitățile dumneavoastră până la îndeplinirea lor. Joaca, veselia și râsul îți vor ridica energia astfel încât să te întorci la muncă cu o perspectivă reînnoită și cu o energie sporită. Deci se pare că foarte mulți dintre dumneavoastră, dragii mei, aveți nevoie de o pauză. Unii dintre dumneavoastră este posibil să vă simțiți epuizați, să vă simțiți agitați, nervoși, ca și cum nu mai puteți. Atunci îngerii vă transmit următorul mesaj. Opriți-vă, luați o mică pauză, distrați-vă, trăiți zilele unor copii, adică fără griji, fără stres, doar bucurie, și veți vedea că făcând acest lucru vă veți ridica vibrația și veți avea parte de succes și de îndeplinirea tuturor proiectelor pe care dumneavoastră le aveți, deoarece sunteți foarte încărcați și atunci nimic nu este posibil ca nimic să nu vă iasă. Dar dacă dumneavoastră vă liniștiți puțin, meditați și vă bucurați, dragii mei, dragilor, cum vă spun de fiecare dată, vă bucurați de fiecare lucru al vieții și mai ales o mică pauză în care să vă răsfățați, în care să faceți ce vreți, în care să stați liniștiți, este, cum să spun,
o binecuvântare, este ceea ce trebuie să faceți pentru a avea forța și puterea să continuați ceea ce ați început sau ce ați demarat până acum. Ia să vedem acum arhanghelii, mai exact arhanghelul Metatron, ce vă transmite. Wow, ce frumos! Hristosul interior. Nu știu dacă se vede. Esența lui Hristos trăiește în tine. Meditând, vedeți, și arhanghelii și îngerii vă spun să luați o pauză și să vă bucurați, să vă iubiți pe voi înșivă. Meditând, veți putea regăsi acea scânteie a cunoașterii. Sufletul tău știe care este momentul cel bun. El urmează curentul fără să reziste, cu răbdare, până când va veni momentul potrivit. Runa Isa v-a spus să aveți răbdare. Ok, nu te lăsa angrenat în ceva doar pentru a le face plăcere altora. Urmează calea învățătorului Isus. Până și Dumnezeu, dragii mei, a muncit 6 zile neîntrerupt, iar a 7-a a făcut pauză. Mesajul pentru dumneavoastră este unul foarte clar. Meritați o pauză. Relaxați-vă, bucurați-vă, mergeți în concediu, distrați-vă, fiți împreună cu familia, cu cei dragi, pentru că astfel vă veți găsi puterea și energia de a merge mai departe și veți merge mult mai în forță ca până acum. Haideți să vedem mai detaliat ce înseamnă această lamelă. A sosit momentul să-ți reamintești învățăturile lui Hristos. Fie că l-ai cunoscut sau nu într-o viață anterioară, vibrațiile lui trăiesc în tine și este necesar să le simți. Dacă nu îi simți prezența, este necesar să te elevezi, să-ți expansionezi conștiința și să-ți deschizi chakrele. Hristos este înainte de toate o ființă plină de iubire. Ai ales această lamelă deoarece ai nevoie de consolare și de un umăr pe care să plângi. Învățătorul Iisus este aici pentru tine. El îți oferă următorul mesaj. Eu sunt lumina care îți arată drumul pe care l-ai de urmat. Iubirea este cea mai mare bogăție a vieții tale. Fii iubire, fii lumină. Întreabă-te de ce trăiești stări de tristețe, de descurajare, de frică sau de îndoială. Te simți obligată să împlinești o sarcină împotriva voinței tale doar pentru a face plăcere celorlalți. Hristos te sfătuiește să nu o faci, căci sufletul tău cunoaște momentul cel bun. El urmează curentul fără să reziste, cu răbdare până ce vine momentul. Nu lăsa să ți se impună ceva în nicio situație și ai curajul de a spune nu pentru a te face respectat sau respectată. Bun, alte semnificații sunt: eziți să iei o hotărâre și te întrebi care este părerea celorlalți. Sau ai nevoie de un ghid, de un consilier de dezvoltare personală, de un ajutor pentru a merge în continuare pe calea spirituală. Și cea de-a treia: scrie o scrisoare învățătorului Iisus și spune-i tot ce ai pe inimă. Apoi meditează asupra acestei scrisori și fii atentă la semnele pe care El ți le va trimite. Cel mai bun mesaj este meditează. Se pare că această lună, dragii mei, dragele mele, este o lună a curățirii. Este o lună în care avem portalul leului la sfârșitul acestei luni și acesta ce face? Ne ajută să ne eliberăm de frici, de temeri, de lucrurile dureroase, de persoanele care nu sunt potrivite pentru noi, de relațiile nepotrivite. E ca și cum am face o curățenie generală în casă, așa, și trebuie să facem și cu sufletul și cu tot ceea ce ne ține în această stagnare. Trebuie să aveți curaj să mai spuneți și nu, să opriți această stagnare, să ieșiți din zona dumneavoastră de confort, să faceți o introspecție, cum a spus și Runa Isa, adică să vă analizați singur, să vedeți care sunt adevăratele dumneavoastră dorințe, ce doriți dumneavoastră cu adevărat, nu ceilalți, ce vreți să faceți, asta este cel mai important. Să puneți, în primul rând, să învățați să spuneți nu și să faceți măcar pentru câteva zile ceva ce vă doriți dumneavoastră, nu ceilalți.
ceva ce v-ar putea aduce bucurie, ceva care v-ar liniști, ceva care v-ar da forțe noi pentru a continua pe acest drum al vieții. Trebuie în primul rând să vă îngrijiți de dumneavoastră, să fiți singuri unii cu alții, să vă gândiți la ce ați făcut pentru dumneavoastră și ce ați făcut pentru ceilalți, să vă bucurați, să râdeți, să vibrați, să vă ridicați vibrația. Din ceea ce văd aici dumneavoastră, aveți o vibrație foarte scăzută, sunteți epuizați, pur și simplu. Toată lumea are așteptări din partea dumneavoastră, dar dumneavoastră nu mai puteți. Și atunci îngerii, arhanghelii, chiar și runele vă spun același lucru. Opriți-vă pentru o perioadă, mergeți în concediu, mergeți la munte, mergeți la mare, mergeți undeva unde simțiți dumneavoastră că v-ați putea liniști și v-ați putea regăsi și v-ați recăpăta puterea. Și atunci veți vedea, dragii mei, dragele mele, că va fi ca o renaștere, da? Acesta este cel mai frumos mesaj care putea să vi-l transmită îngerii. Să aveți grijă de dumneavoastră, în primul rând. Este foarte important ca în această lună să aveți grijă de dumneavoastră. E important să aveți vibrațiile, energiile foarte ridicate, deoarece vă veți curăța de trecut și dacă vă veți elibera de temeri, de frici, de trecut, de dureri, de tot ce ați trăit mai greu în această viață, sau este posibil ca acest portal să vă curețe și de durerile, trădările din viețile anterioare. Este posibil ca unii dintre dumneavoastră să aveți premoniții, este posibil ca unii dintre dumneavoastră să primiți semne de la îngeri, cum v-a spus și Hristosul interior. Am mai spus și la alte zodii. Uneori sincronicitățile pot să vă transmită un mesaj. De exemplu, dacă vă uitați la telefon și aveți ora 10 și 10, 11 și 11, 9 și 9, acestea se numesc sincronicități. Sau vă uitați pe plăcuța unei mașini sau undeva și vedeți 2, 2, 2, 2 sau 3, 3, 3, 3. Eu dau doar niște exemple, dumneavoastră vă dați seama. Să știți că acolo undeva este ascuns un mesaj. Pur și simplu, o libelulă, dacă vă apare în cale, un fulg de la o pasăre care zboară, niște bănuți găsiți pe jos, sau uneori poate simțiți ca un fior rece care trece pe lângă dumneavoastră. Ei să știți că acel fior este un înger care vrea să vă anunțe, să vă avertizeze că ei sunt lângă dumneavoastră și vă trimit mai multe semne, doar că unii dintre noi preferăm să ignorăm aceste semne și le lăsăm pe seama coincidențelor. Să știți că nu sunt simple coincidențe și dacă noi am stat puțin și am meditat și am vorbit cu Dumnezeu, pur și simplu stăm relaxați în pat, facem un duș, stăm relaxați, liniște în casă și pur și simplu să ne auzim gândurile și să vorbim cu Dumnezeu, cu Creatorul, și să-i spunem ceea ce ne frământă sincer din toată inima și să spunem tot, ca și cum ar fi o spovedanie. O rugăciune, la fel, este foarte importantă să spunem o rugăciune de mulțumire a lui Dumnezeu pentru tot ce avem în această viață. Și să ne ridicăm vibrația. Cum? Aducându-ne aminte cum este când ești copil și toate lucrurile sunt frumoase, sunt râsete, sunt glume, jocuri, jucați-vă, distrați-vă, intrați în lumea copiilor dumneavoastră, cei care aveți copii. Pentru o perioadă redeveniți copii și veți vedea că atunci când vă veți întoarce veți avea cu totul și cu totul o altă gândire, o altă energie și o vibrație ridicată, va aduce foarte multe binecuvântări pentru dumneavoastră în această lună iulie. Bun, dragii mei, dragele mele, haideți să vedem acum ce ne spun și cărțile de tarot despre cei din zodia Balanță, iulie 2024. Priviți viața prin ochii unor copii și o să vedeți câte minunății sunt în jurul nostru și din cauza joburilor, a grijilor, a situațiilor financiare, noi nu le băgăm în seamă. Haideți să vedem. Balanță, iulie,
muncă grea, obstacole, încercări. Vă doriți să vă eliberați de toate obstacolele, grijile și poverile pe care le aveți. Vă simțiți epuizați, epuizate. Exact ce am spus mai devreme. Doriți să ieșiți din acest lucru. Unii dintre voi aveți unele contracte epuizante. Aveți foarte mult de lucru. Unii dintre dumneavoastră probabil v-ați luat mai multe responsabilități decât puteți duce și acum simțiți că nu mai puteți. Exact. Totul pentru a avea o situație financiară mai bună și pentru a vă bucura familia. Totul pentru a face tot ce este mai bun și pentru a oferi cei mai buni familiei. Probabil unii dintre dumneavoastră v-ați mai luat un job care vă epuizează foarte, foarte mult și este foarte greu. Este undeva unde munciți foarte mult în această nouă colaborare. Munciți foarte mult și pentru că doriți să ieșiți probabil din vreo situație financiară care v-a copleșit în această lună. Este posibil ca mulți dintre dumneavoastră să aveți cheltuieli fi în luna aceasta. Poate aveți concedii și vă gândiți să vă mai luați încă un job pentru a face față cheltuielilor și pentru a îndeplini plăcerile familiei. Ei bine, dragii mei, să știți că aici pentru dumneavoastră luna iulie o văd o lună cu succes, cu triumf și cu foarte multe realizări, atât pentru dumneavoastră cât și pentru familia dumneavoastră. Pentru unii văd o situație karmică încheiată. Unii dintre dumneavoastră veți încheia unele relații toxice. Unii dintre dumneavoastră probabil un job care v-a epuizat. Unii dintre dumneavoastră veți pleca în străinătate la un alt contract sau unii dintre dumneavoastră veți avea de-a face cu zona internetului sau veți găsi un nou job în străinătate. Este posibil să aveți o nouă colaborare, să fi primit o ofertă de muncă din străinătate, îmi cer scuze, și nu sunteți foarte siguri de răspuns. Să fi întâmpinat foarte multe obstacole datorită acestui nou contract pe care dumneavoastră vreți să-l semnați în străinătate. Dacă așteptați un răspuns din zona străinătății legate de o nouă colaborare, care până acum nu ați avut numai obstacole, nu vi s-au dat răspunsuri, să știți că acum, dragii mei, dragele mele, dumneavoastră împreună cu familia cei dragi veți avea parte de mare triumf, succes și realizări în străinătate. Ori plecați în străinătate cu familia și cu cei dragi, unde veți celebra, veți cheltui unele sume de bani, veți face plăcerile familiei, ori veți avea un contract de muncă în care veți reuși în străinătate, veți primi vești. Exact, uitați, vreți să lăsați în urmă toată acea zăpăceală, acea agitație, acel stres cu care v-ați confruntat până acum. Trebuie să se termine, asta și trebuie, ieșiți din zona de confort. Nu mai stați acolo, pentru că nu are rost, dragii mei, dragele mele. Este posibil ca mulți dintre voi să plecați cât mai curând pentru un viitor stabil, iar în acest lucru vă va ajuta o persoană mai în vârstă, un mentor, un șef, un prieten, cineva cu o experiență sau cineva matur, cineva care are habar, care lucrează deja acolo și aveți încredere în el și acest lucru, da, exact, este un prieten, este cineva cu care vă veți întâlni, cineva din zodia Fecioară. Va veni la dumneavoastră, așteptați probabil pe cineva foarte matur, ori este cineva bazat pe ceea ce face, cineva foarte matur, înțelept, mai gândește mai matur decât anii lui sau ai ei, ori este mai în vârstă ca dumneavoastră și vă regăsiți, aveți o întâlnire cu această persoană care vă asigură o plecare și un viitor foarte, foarte stabil.
dar dumneavoastră vă este puțin teamă pentru că vă veți lăsa în urmă familia, dar să știți că în viitorul apropiat, dragii mei, vă veți regăsi siguranța financiară. Da? Nu veți primi bani din două părți, veți avea două slujbe, dar mai mult ca sigur în viitorul apropiat veți primi probabil două oferte de muncă, bani din două părți. Totul este ok până acum în legătură cu cineva care așteaptă un contract, exact ceea ce spuneam. Aici văd pe cineva epuizat, pe cineva care nu mai poate și care luptă foarte mult pentru a îndeplini toate plăcerile familiei. Dar să știți că dacă cineva din anturajul dumneavoastră, din familie, din prietenii cu care ați copilărit, vin acasă la voi sau vă regăsiți undeva și vă spun despre un contract de muncă în străinătate, este păcat să-l ratați pentru că va avea foarte mare efect asupra dumneavoastră. Da, exact, este un prieten foarte loial, o persoană cinstită, iubitoare, care are grijă de toți ceilalți și cu care veți celebra cât de curând. Este posibil ca unii dintre dumneavoastră să găsiți puterea să renunțați la vechile anturaje sau la vechiul loc de muncă, pentru că v-ați dat seama că acolo nu sunt persoane care vă vor binele, exact. Veți abandona acest loc de muncă, nu veți mai sta în această stagnare, sacrificiu, și veți merge mai departe spre un nou loc de muncă, pentru că sunteți foarte determinați și foarte ambițioși. O decizie foarte importantă pentru schimbarea destinului, putem spune, după o perioadă în care ați muncit foarte, foarte mult și în care au fost niște secrete și niște dușmani ascunși, cineva v-a făcut foarte mult rău și este posibil ca acea persoană să fi fost un șef, un tată sau o persoană din viața dumneavoastră masculină care are foarte multă autoritate asupra dumneavoastră. Iar dumneavoastră ați știut de mult timp acest lucru, intuiția v-a spus, această persoană este manipulatoare, această persoană are foarte multe vicii, este autoritară, e ca și cum ar ține, îi place să aibă tot timpul controlul, să nu fie contrazis, cineva care manipulează, cineva care poate chiar șantajează, să spun așa, cineva foarte avar, cineva care este, cum să spun eu, care iubește foarte mult banii. Iar dumneavoastră știți, bănuiți cine este această persoană. Este probabil șeful dumneavoastră dacă vă aflați la un loc de muncă sau cineva cu o autoritate foarte, foarte mare. Exact. Dar care știe că dumneavoastră munciți foarte mult și a făcut cercetări și a descoperit faptul că vreți să renunțați la acest job care îl aveți, vreți să lăsați în urmă tot ce a fost stabil, ați avut cum să spun eu, un serviciu în care ați lucrat foarte mult timp, iar această persoană autoritară bănuiește că dumneavoastră vreți să plecați, dar nu vrea să vă piardă de aici pe dumneavoastră, pentru că știe de capacitatea dumneavoastră și că sunteți persoane foarte, foarte muncitoare, persoane foarte loiale, persoane foarte inteligente. Exact. Este posibil ca acest șef, acest om, să fie aflat, să fie făcut această descoperire din partea cuiva din anturajul dumneavoastră sau cineva din familia dumneavoastră l-a informat. Este posibil ca un coleg, o colegă sau mai mulți colegi de la locul de muncă să-l fi informat pe acest șef, care știe că este foarte manipulator, de ceea ce vreți dumneavoastră să faceți și acesta acum o să vină să vă facă fel și fel de propuneri, dar să știți că acolo unde vine să vă facă propuneri, chiar dacă vor fi propuneri importante, nu se vor realiza. Aici înseamnă minciuni, înșelătorie, trădări. Vă face așa doar să rămâneți acolo, dar nimic din ceea ce va promite nu se va îndeplini. Ok.
Aici mai văd că dumneavoastră, la acest nou loc de muncă, această nouă ofertă de muncă care ați primit-o sau o veți primi, vă veți găsi echilibrul. Vă veți găsi echilibrul atât financiar cât și emoțional. Nu veți mai fi stresat, stresată, veți avea grijă de dumneavoastră și astfel veți avea grijă de întreaga familie. Veți avea parte de stabilitate, de confort financiar, pentru că această slujbă este trimisă de către divinitate sau poate veți primi confirmarea într-o zi sfântă, într-o zi de duminică sau într-o zi de sărbătoare, de la cineva care este foarte, poate din locurile natale ale dumneavoastră, cineva care are un foarte bun simț al responsabilității, cineva care chiar vrea să vă ajute, cineva care are o influență foarte mare și cineva care, cum să spun eu, nu se aruncă înainte, stă foarte mult și meditează și când ia o decizie să știți că o face cu tot sufletul. Iar acest lucru, e posibil ca acest bărbat să vină într-o zi de sărbătoare sau când dumneavoastră celebrați ceva, la o aniversare, la o petrecere, exact, va veni și vă va propune să mergeți împreună cu familia dumneavoastră sau să mergeți să acceptați un nou loc de muncă, va veni cu o ofertă către dumneavoastră, care dumneavoastră v-ați gândit, știți, ați descoperit, știți această ofertă, doar că n-ați știut, nu v-ați hotărât, ați fost între și între. Ei bine, să știți că șeful de la locul de muncă actual a aflat, prin intermediul colegilor sau a unor apropiați de dumneavoastră, i s-a insuflat faptul că vreți să plecați. Acesta știind că dumneavoastră munciți foarte, foarte mult și sunteți loiali și știți bine ce faceți și ați luat hotărârea să plecați, va încerca să vă înșele, să vă, cum să spun, să vă facă să renunțați la acest contract pentru a rămâne acolo, dar aceasta e o înșelătorie și niște iluzii, minciuni, care vi se vor spune. Nimic din ceea ce vă va propune nu va face, doar ca să vă țină pe loc. Dar într-o bună zi de sărbătoare, cineva, unul matur din Taur, Fecioară sau Capricorn, va veni către dumneavoastră cu o ofertă nouă și atunci dumneavoastră veți ști ce aveți de făcut și dacă veți alege varianta corectă, pentru dumneavoastră este soarele. Deci nu vă încredeți în vorbele unui șef care până acum v-a maltratat și care nu v-a recunoscut niciodată efortul, munca, pentru că a aflat deja de la cineva apropiat dumneavoastră că vreți să părăsiți această fabrică, această instituție unde lucrați, va veni către dumneavoastră cu niște vorbe manipulatoare, pentru că este o persoană inteligentă și a aflat cu siguranță, dacă nu va afla din partea apropiaților, și vă vor face unele propuneri, dar să știți că acele propuneri sunt false. Așa că dacă o altă persoană care dumneavoastră o cunoașteți într-o zi de sărbătoare sau într-o duminică, într-o vineri, într-o zi sfântă, va apărea și vă va face o propunere de un nou loc de muncă, de care dumneavoastră știți, vă gândiți la acel loc de muncă și va veni cineva să vă ia acolo sau să vă prezinte oferta, acceptați-o, pentru că acea ofertă nouă este soarele din viața dumneavoastră și schimbarea de care aveți nevoie pentru a vă bucura pentru câteva momente de liniște, fericire, bucurie, alături de familia dumneavoastră. Am vrut să strâng acestea, dar haideți să vedem ce zodii sunt implicate aici. Avem foarte mult leu, Taur, Fecioară, Capricorn, foarte mult Capricorn și leu, Săgetător, Berbec, Rac, foarte mult Rac. Deci aveți așa foarte mult Rac, foarte mult Capricorn, foarte mult leu, Berbec și Pești. Nu este neapărat nevoie să rezonați cu aceste zodii, doar că știți că eu de fiecare dată când îmi apar zodiile trebuie să le spun. Ok, dragii mei, dragile mele, eu vă mulțumesc că ați stat până acum alături de mine. Haideți să vedem acum și un mesaj sau mai multe mesaje din partea îngerilor romantici. Ce vor să vă transmită pentru luna iulie 2024, cei din zodia Balanță.
Mare atenție la contracte, mare atenție la minciuni, mare atenție la trădări și înșelătorii. Luați-vă un timp, meditați, bucurați-vă cu familia, mergeți în concediu, gândiți-vă bine la ce ați trecut în acel loc de muncă și la ce vi se propune pentru viitor și luați decizia corectă. Exact, uitați, îngerii romantici vă transmit că este timpul să vă despărțiți de acel job sau pentru unii dintre dumneavoastră este momentul să vă despărțiți. Fiecare știe de ce sau de cine. Este timpul pentru separare. Aici veți primi un cadou de la cineva foarte special. Un cadou, dragii mei, dragile mele, poate fi și o ofertă. Ia uitați ce frumos! Vacanță! Vacanță! Bucură-te de o schimbare de scenariu pentru a te bucura de de viață. Foarte frumos. Deci toată lumea vă spune un singur lucru. Mergeți în vacanță. Iar pentru cei singuri să știți că vă veți îndrăgosti. Și veți avea brusc impresia că această persoană nouă care a apărut în viața dumneavoastră este alesul sau aleasa. Unii dintre dumneavoastră vă veți elibera, vă veți simți liberi. Și pentru unii, relația dumneavoastră de iubire vă va transforma viața. Dacă dumneavoastră vă veți da o șansă alături de soț sau de soție, să știți că și pe plan sentimental lucrurile se vor schimba. Haideți acum la final să ne gândim. Gândiți-vă la o persoană dragă din viața dumneavoastră, de ce gândește sau ce ar vrea să vă spună acea persoană. Aș vrea să fim mai mult decât prieteni, este unul dintre mesaje. Aș vrea să fim mai mult decât prieteni și regret, prieteni, regret faptul că te-am mințit. Un alt mesaj este: doar fi lângă tine îmi produce intoxicație. Cineva aici nu vrea să mai fie. Încă un mesaj, să vedem. Știu că am trecut orice limită cu tine. Și ultimul. Știu că am trecut orice limită cu tine, dar te iubesc necondiționat. Ce frumos, ce frumos, foarte frumos. M-am uitat aici, de-aia am greșit. Voi aștepta să-mi dai un semn. Dragii mei, dragile mele, vă mulțumesc tuturor celor care ați fost alături de mine până la final. Vă doresc o zi sau o seară binecuvântată alături de cei dragi. Vă pup și vă îmbrățișez.